Mergem la cel de-al treilea premiu în această seară. Cel mai bun antreprenor, best antreprenor. Nu puteam să invităm alături de noi pentru a mâna acest premiu decât un antreprenor, mai bine spus decât un antreprenor câștigător al unei gale asemănătoare, dacă nu mă înșel, în 2014, Ana Maria Gheorghiu, evident la Corporate Basket, a câștigat același premiu, așa că atât vă invit să ne fie aproape, ceva înunat, cu experiență și cu grație, să ne mai spui ce mai faci și cum e cu grădinăritul, pentru că mine asta mă interesează mai de față, nu? Bună seara, mă bucur să fiu din nou lângă dumneavoastră. Facem bine, creștem de la un an la altul, atât cu businessul de coșuri cadou, businessul pentru care de fapt am și primit anul trecut acest premiu pentru aceeași direcție, dar și pentru, suntem în creștere și cu celălalt business al nostru, cel de amenajări spații verzi, care din păcate a stagnat puțin în ultimii ani, din 2008 până, nu știu, anul trecut, dar se pare că de anul acesta există o relansare a economiei, a zonei rezidențiale, a proiectelor imobiliare și suntem fericiți să vă spunem că privind din unghiul nostru, se pare că suntem într-un trend ascendent. Dar și de la statistică nou până înseamnă că încep să se simtă și în economie că ne merge mai bine. Bun, haideți să vedem cine este antreprenorul fericit din acest an, respectiv care au fost mai întâi nominalizați. Nominalizați la categoria Best Entrepreneur sunt Laura Ciuhu, grup Lara, Camelia Șucu de la Class Living, Dr. Oana Taban de la Dentestet. Te rog frumos să ne spui cine este câștigătorul în acest Laura Ciuhu. O invităm pe cel antreprenor și o invităm grup Lara. Multă bravă, felicitări! Bună seara! Mă bucur foarte mult să fiu astăzi alături de dumneavoastră, alături de foarte mulți oameni și prieteni pe care îi stimez și îi apreciez. Mulțumesc Business Arena pentru încrederea acordată și vă asigur că voi continua să generez prosperitate în jurul meu, pentru că acesta cred că este rolul unui antreprenor, de a genera prosperitate în jurul lui. Vreau să dedic acest premiu echipei mele, care este reprezentată aici de colegii mei, pe care vă rog să-i aplaudați și vreau să-i nominalizez și pe ei. Olivia Oancea, vreau să te ridici. Ana Maria Toma, Dan Florea și Florin Tăurescu. Vă rog să-i aplaudați, este și premiul lor. Și de asemenea, aș vrea să dedic acest premiu tuturor antreprenorilor din România, care trec printr-o perioadă foarte dificilă generată de criza economică mondială, dar și de schimbările de pe scena politică de la noi din România. Mesajul meu este, dragi antreprenori, trebuie să fim uniți și trebuie să restabilim ordinea în această țară, pentru că de când lumea și pământul, cine creează valoare adăugată și are bani, are și putere. Deci noi trebuie să punem pe posturi de conducere oameni care să ne reprezinte, oameni care să fie din rândul nostru. Vă mulțumesc! Nu plecați până goală, că v-am povestit că avem foarte multe surprize pentru fiecare câștigător. Vă dă felicitări, este că cea mai mare surpriză este premiul în sine.